mergeam la vot. Și cred că cei mai în vârstă vă aduceți aminte cum era atunci la vot. Eu n-am apucat să votez pe vremea aia, ce bine. Însă toată lumea trebuia să voteze ce mi se spunea. Și a fost și fratele Niculiță Moldovianu la vot. Și el tocmai ieșise din închisoare. Și pe buletinul lui era însemnat ca un delicvent. Cei care i-au luat buletinul, i l-au trântit înapoi în nas și au spus: n-avem nevoie de tine, n-avem nevoie de criminali să voteze pentru țara asta, poți să pleci. Aș vrea să vă puneți în situație, să vă gândiți ce ați face. Poate cei mai mulți dintre noi ne-am fi dus în casă, ne-am fi închis în casa noastră și am fi plâns acolo, ne-am fi simțit cealnic. Însă fratele Nicolae Moldovean a luat un creion și o hârtie și a compus o cântare. Iisuse, dintre toți te aleg mereu, în orice zi, în orice clipă, căci tu ești viața sufletului meu și harul care mă ridică, te-aleg mereu, te-aleg mereu, Iisus Mântuitorul meu, te-aleg mereu, te-aleg mereu. Asta e istoria cântării pe care noi am cântat-o. Nu-i așa că e foarte ușor să-L alegem pe Domnul Iisus, când toate ne merg bine, când toate sunt bune, când avem sănătate. Dar în necaz, trebuie să fim tot cu aceeași alegere. Să ne ajute Dumnezeu să facem acest lucru. Am vrea să vă mulțumim că ne-ați primit în această dimineață, să vă spunem că ne-am simțit bine cu dumneavoastră la închinare. Și am vrea să vă lăsăm cu binecuvântare. Cântarea noastră spune să vă iubiți unii pe alții cu dragostea lui Hristos și pacea să fie peste voi. Să ne ajute Dumnezeu pe fiecare dintre noi. Dacă ați fost binecuvântați în această dimineață și dacă vreți să ne duceți la casele dumneavoastră, vom avea o masă de CD-uri afară, vă spunem aceste lucruri nu ca o reclamă, ci este felul în care noi ne finanțăm drumurile. Și vrem să vă facem parteneri în lucrarea noastră. Noi am calculat că cu un CD vândut facem vreo 10 km. În fiecare an trebuie să facem vreo 30-40 de mii de kilometri. Nu o să vă rugăm să ne acoperiți toate cheltuielile, însă poate vreți să participați și dumneavoastră. Dar binecuvântarea Domnului să fie cu dumneavoastră. Amin. Amin.